De ce sunt atât de triști oamenii și încrâncenați și agresivi unii cu alții? Dacă românul era mai blând, depun mărturie oameni care au trăit acele vremuri interbelice Da. și care mai supraviețuiesc aici, colo. Românul era blând, era liniștit, era chiar supus. Acum românul a devenit o fiară. Se poate vedea în stradă foarte ușor. Deci noi nu numai că trăim o degenerare a întregului metabolism, dar trăim și o dereglare. Sistemul nervos, din punct de vedere anatomic și din punct de vedere fiziologic, se îngrijește de reechilibrarea noastră întotdeauna. Noi, când se întâmplă ceva, câte o traumă, nu știu ce, sistemul nervos este cel responsabil să reorganizeze pe toată lupta societăților totalitare sau a societăților de tip secularizant care vin peste noi, este ca să te atace în sistemul nervos. Se numește spin iritativ. N-ai văzut că se cultivă neliniște? Prin Intens. știri, prin actualități speciale care se ocupă de lucruri de medicină legală, dar făcute public, și publicul are un sistem nervos. El este îngrijorat peste măsură. Biserica spune că poți să ai griji, dar să nu fii îngrijorat. M-a întrebat un șofer de taxi, care e, domne, diferența? Păi zic, domne, dumneata conduce acum, de tu în oglinda retrovizoare, îl vezi pe securistul ăsta cu jeepul care calcă regulile, o mai vezi pe asta care este, nu știu, îl vezi pe asta. Deci, dumneata ai griji. Păi da, asta înțeleg, păi zic, fără griji nu poți. Bun. Dar ce înseamnă să fii îngrijorată? Spune-mi ce înseamnă să fii îngrijorată. Spun pătură pe geam, pe toate geamurile. Și atunci ai tăiat contactul cu Dumnezeu. Ești mort, ești torb. Tu vrei să le rezolvi singur pe monitoare, n-ai cum. N-ai cum. Deci, când ești îngrijorat, ți-ai tăiat raportul acesta tandric cu Dumnezeu. Griji avem. Cumulul acesta de griji nemăsurate și de neliniște îl duce pe om într-o spaimă teribilă. Era un genetician american care a spus că schimbările genomice la nivel de moleculă, în timp, duc la așezarea unei stări receptive la anumiți viruși. Adică îl iei pe om și îi faci spinul seritativ, faci așa, țac, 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 până îl obosești, până îl termin. Și atunci el devine cu receptivitate morbidă la orice. Acum poporul român poate să-i spui așa, de asta sunt prolifici, asta că anul 2012 e cu tremur, este E speriat. sfârșitul lumii în 2012, Da, nu? deci tot lucrul ăsta de prost gust, ordinar, ca să-ți mute, în securitate se numește diversiune, ca să-ți mute centrul de interes, să nu te ducă, să nu vezi cauzele. Istoria este cauzală. Să nu vezi cauzele. Și atunci oamenii, asta spuneam, ei sunt reacții. Când ai un răspuns, e deja o conștiință. Când transfigurezi, ești alt neam de om. Ești creștin. Și atunci izbăvirea, așa se face. Prin răspuns, cum a răspuns Noica. Noica nu s-a lăsat el atât de impresionat de tamtamurile alea occidentale. Întotdeauna a recunoscut lucruri foarte bune, dar așa era generația. Acum este un experiment. Acum, sigur, la nivel majoritar, lumea are această tristețe. Este setată pentru că așa se lucrează. Du-l pe om în deznădejde, îi rupi lumea interioară. Un om care nu mai are lumea interioară este supus tuturor ordinilor. Beria, în 1936, în Psihopolitica, spunea că trebuie scoasă religia din sufletul omului. Nu mai trebuie vorbit despre suflet. Să-l aduci pe om la dependență, e un animal. Și el, animalul reacționează pavlovian, biologic. Nu le-a ieșit sistemul. A omorât sute de milioane cu Beria în frunte. Nu le-a ieșit. Nu, pentru că e lucrarea lui Dumnezeu. Și acum au încercat alt sistem Nu cumva e cu reacție întârziată? Nu, epavele care au fost din sistemul comunist au rămas epave, oameni terminați, familii distruse. Acum se merge pe linia consumerismului. Ei creez omului dependențe cât mai multe. Și, de exemplu, sunt oameni nefericiți în România care sunt nefericiți că nu se găsește brânză franțuzească. Ăla care nu se găsește brânză franțuzească, nu știu ce, salam italian, e foarte nefericit. E nefericit că nu are, în loc de 20 de canale, în loc de 50, are 20. Sunt tot felul de noi nefericiri. Dar nu poți să fii la nefericirea celui care are un copilaj bolnav și ăla este de cancer și nu are cum să-i plătească operația. Sau în adevăratele nefericiri, s-au creat false necesități. De-aia zicea Socrate, e plină piață de lucruri de care nu am nevoie. Și atunci, nefericit este omul, sau fericit este omul care nu-și dorește. Nu-și dorește. Socrate, în Banchetul, face o corectură extraordinară.
de fond. Tot încercau ei să identifice dragostea, erosul. Frumos, că e zeul cel mai tânăr, zeul cel mai vechi. Și la un moment dat Aristofan zice o chestie, Aristofan, vestitul, cum zic, scriitor de comedii. Zice, domnule, la început omul a fost androgin și bărbat și femeie. Și era foarte puternic și au vrut să ia puterea de la zei, un fel de păcat original, așa. Și zeii s-au supărat și au tăiat în două ca pe o plătică. Bună expresie. Și de atunci bărbatul a rămas într-o parte, femeia într-o parte. Și de atunci se caută, zice Aristofan, bărbatul cu femeia, este un fel de expresie a dorului. Și Socrate zice, foarte frumos ați vorbit, foarte frumos și convingător, nici nu mai aflu rostul. Ce cabotin era, teribil. Nici nu mai îmi aflu rostul. Și totuși, Aristofan, vreau să te întreb ceva. Bucățile astea două se caută numai din lipsă? Sau se caută că vor să facă și ceva mai bun decât ei? Ce? Zice Aristofan. Păi poate un copil. Și copilul nu e un act de reproducere, cum fac ăștia la partidele politice, ăștia tineri care s-au să reproduși. Că unul prin clonare. Doi, da, unul plus doi fac trei. Creația, un copil este procreație, 1 plus 2 plus încă ceva pe deasupra. Sistemele vor să cloneze. Mai nou, ăștia în clasa politică seamănă cu semințele alea sinucigașe, nu știu că ați auzit de ele. Este teribil, care au distrus agricultura americană și vor să ne distrugă și pe noi. Îți dau un lot de semințe care se autodistrug după ce au făcut, ca tu să cumperi din nou. Ele fac fructe mari, arătoase, dar sunt distrugătoare, fără gust, fără nimica. Distrug pământul și distrug tot sistemul ecologic. Și prin, cum să zic, vânt, polenizare, le-a distrus și pe celelalte. Semințele sinucigașe sunt ca în clasa politică. Ei apar tot timpul generație spontanee. Ăștia-s noi. Ei fac în laborator, îi scoți asta la nivel internațional. Sunt noi, tăiesc ca o față de, din ăștia, în ei n-au trecut. Sunt noi, e un fenomen de science fiction, eu așa scriu. E adevărat, dar parcă dincolo mai puțin decât la noi. Contactul... Nu, dincolo sunt un rafinament diabolic. S-au distrus încet și sigur, și-au distrus pădurile, și-au distrus... Noi mai avem sol. Noi mai avem, cum să zic, pământ. Pământul la noi e bun. Ei nu mai au pământ. Ei și-au distrus. Ei vor să ne distrugă ca să ne facă dependenți. De-aia am... Noi avem și mărlanul autentic, adică ei l-au rafinat între timp. Da. Noi încă mai e mai spălat pe creier. Ăsta da. Cel puțin da. E mai vital că ascultă manele da. Mai mult decât fac și sac. Pentru că maneaua mai are un lirism așa. Ați văzut, apropo de asta, Le Monde a publicat un top recent în care Nicolae Guță, un top 200 al celor mai apreciați cântăreți, care Nicolae Guță este prezent și considerat un exponent de da. Seamă al muzicii românești. Cum găsiți? Nu se răspunde la așa ceva. Eu am învățat de la Iisus Hristos să nu răspund la toți. Am întrebat la Pilat din Ponta, da vreo două naira așa sau Caiafa. Nu, domnule, asta el vrea ca eu să răspund și de aici o întreagă înlănțuire de dezbatere până să face o masă rotundă la adevărul și să spună săracul domnul Guță, care are lumea lui. E șocant, să știți tot. Da, pe Le Monde. Rădăcina ziarului Le Monde e de o anumită factură. Și ei trebuie să producă așa ceva. Și atunci nu-i răspunzi. Le urezi succesuri, cum a zis cineva, și țigănul a spus o chestie genială. A zis să te ferească Dumnezeu de eșeci. Lasă-i să producă. Nu se discută așa țigani ceva. Sau rom? Cum să le zice? E, nu, țigan, evident. Pentru că așa e normal și asta nu-i umilește. Țigoină, jitan, asta nu. Aia cu rom creează confuzie. Și aia a fost făcută special. Noi am coexistat cu ei foarte bine. Pe legea domnitorului Caragea zice dacă un țigan fură o curcă, lasă. Nu știa că e prăpădit, că este așa, vai de capul lui. Ei au pățit-o prin faptul că au mințit și s-au dus la comunitate și ei tratează în mod fascist. Și îmi pare și domnul Sarkozy, iată, noi nu i-am tratat niciodată așa. Dar nu sunt toți așa. Printre țigani sunt oameni conștienți, sunt oameni maturi care își dau seama, care trebuie să-și asume. Iată, au fugit din țară, n-au făcut pe noi fascisti și ce-au pățit acolo. Reacțiile dure, doamne. Aia nu discut. Mă întreb, cum s-ar fi comentat dacă ar fi făcut România? Eram scoși de pe hartă. Dar ei își permit. Și acolo sunt lucrurile. Nici asta, ne stricăm emisiunea.
Asta nu este subiect de discuție, este de divertisment. Dar vedeți că astfel de subiecte, din nefericire, fac agenda zilei, pentru că au și impact. Niciodată să nu trăiți în așa ceva. Ți-am vorbit de principia matematică scrisă la 1687 de Newton, mai una scrisă mai nouă, scrisă de Bertrand Russell și de Whitehead. O să vă duc minte genială Whitehead. Și zice, dom'le, în afară de la ordinea zilei, de conștiințele astea care politice, care țin pagina prima ziarilor, sunt unele mult mai modeste din punct de vedere mediatic, dar care au făcut mare revoluție. Cum ar fi? Cum, domne, care? Uite, Ampere, Faraday, ăștia de un Edison, să zicem. Știi? Adică vezi că o lume întreagă, atât când Edison a murit, America a stins toată lumina în semn de omagiu. Pe mine asta mă interesează, Mircea Tudor mă interesează. Destinul lui, ceea ce a făcut omul ăsta. Și noi suntem aproape de a stinge lumina, să știți. Da, noi, România. Noi, România stinge lumina, dar noi nu ne bazăm pe hidrocentrale. Mie mi-a zis o doamnă o chestie extraordinară, o doamnă în vârstă la Turnul Severin, după o conferință, și mi-a zis, domnul Puric, dumneavoastră sunteți o lumânare. Zic, să rămână, mulțumesc. Nu, stați puțin, că n-ați înțeles rostul lumânării. De pateric, e o chestie genială. Domnul Puric, lumânarea e mai valabilă decât soarele. Ei, doamnă, cum puteți spune așa? Nu, domnul Puric, lăsați-mă să spun până la capăt. Era din asta interbelică. De ce vă repeziți? Lumânarea face ce nu poate să facă soarele. Ce, doamnă? Luminează pentru întuneric.